mini-blockerii. Suntem mini-blockerii și în acest episod o să vă arătăm cum să muriți. Cum a murit un pitul ăla. Au. Uite ăla. Bun. Țigan. Țigan, nu știu. A, bă, ia, vină cu a. Vină, bă, cu a, lasă mina, că vină cu a. Uite, Ali, uite de la mine mână, ce am eu în mână. Un caca. Bă, merge să deschizi chestul ăsta. Merge? Care? Asta de colea, mă. Da, de sub pământ. Ia stai. Așa. Deci contul, bă, eu o să fac până am conexiune mai bună la internet, că azi mi-arde internetul ca dracu. O să-mi fac cont premium. Bă, de un site. Și al dracu el. Și bă, că face acolo să aduci la nu știu cât prieteni. Știi? Adică 7 prieteni și îți dă cont premiu de Minecraft. Și nu merge, bă, mi-aduse prieteni, mi-aduse vreo 3 și nu merge. Fraierii. Ia bloca, citește. Ali. Ali, orfanule, lasă toporul. Eu Ce? Citește cole. Unde? Cole, mă, ce scrie pe tine. Ah. Bă, nu sparge. Ăsta de-l dă e din JB, știi? Jet! Șterge câteva. Șterge. Dar cum vrei să trec, bă, la tine? Șterge. Cum vrei să trec la tine? Normal. Numele tău? Așa. Eu mă duc să tai copaci. Ia stai. Și mai arunc un porc. Mamă! Ce? Uite ăla, cine cu ăla, mă? Ăsta, Monster HD, are nivelul 5407. Bă, ăla e Obnerul. Ba nu e. Ăla mi se pare că e Obnerul, ba da. Cu cine vorbești, nu ce vrei. Bă, Austin. Hai să ne golim inventarele, bă. Eu te știu cum să-i numele ăla. Bă, hai să-ți bagi toate itemele în chest, că ne dă ceva. Da, bă, că-i zic eu lui Ostilio să facem video cu el. Bă, bă, nu cred că e el. Cred că dau și la pariu că e un trucking. Ia, hai să... E un troller de la. Ce gravel, bă, ce gravel. Give, bă. Activ. Oh. Stone. Bă, da, stone. Iar, bă. Oh, ne mai dă. Hai să ne Bă, băgăm. numai nouă ne dă. Nu, la toți. Dirt. Lemn. Un steak, bă. Repede. Să fac 2 chesturi. Opa. Acum... Opa, fucking shit. Făcui 3 chesturi. Ia și tu 2. Ia 1. Ia, bă, merge. Op! De diamond. Stai puțin, îți dau modifi Ali 27. Ia. Așa. Oho. Oh!
Dă-ne copilul meu, hai păi dă-ne. Ai dă-ne, mai dă-nie. Nu mai. Doamne, wow. De vaci. Yo, mi-a dat un spawner. De ce? Monster spawner. Oh! Rămiz. Ali, ne faci în casă din dirt. Din dirt? Ne faci din... Nimic asta. Ne facem din... ăla, știi tu... Doamne, nu mai vine, din stone. Sau... Da, ne spargem casa asta. După aceea. Știi, o spargem și... După aceea facem, cred că, tocolea casa. Și căutam aici, că nu știu ce. Ali, știi ce căutam? A, da, se minte. Ali, eu mă duc până jos. Unde? La dragon, mă duc pe râul ăla de apă. What, Ali? Stai că pe mijlocul islandului e așa un râu de apă. A, ba, nu e pe partea. Cred că islandul altul ăla. Bă, merge la el. Eu mă duc la el. Uite, mă aruncai. Căzui. What the fuck? Cu itemele la tine? Nu, bă, le-am avut să-i betate în chest. Că te plângi măceam de prost, nu așa? Bă, hai să... Îl văzusem pe un stilio. Bă, deci... Hai să facem ceva. Stai puțin, că eu caut ceva pe aici. Uite diamond, uite o armă. Și așa. Unde mă duc, bă? Unde sunt, bă? Ua, bă, te mai e un skyblock aici. Și e unul normal. Auziți, bă? Nu, da, mă. Mai e un skyblock, dar e unul normal. Adică e lume de aia, știți, în formă de cizmă. Intrăm pe ăsta. Nu. Uite, îți dă... Asta este tot din chest, că îți dă mișto. Îți dă 2 armuri, 3 pistoane, picioase. Ia-le și vină acasă. Stai să iau și pomul și asta. Te duci într-un portal și ți le dai și ție. Du-te la spawn și du-te într-un portal. Știu, mă. Da, ia-le și vină tu acasă cu ele. Baba.